Bună ziua frumoși mei tauri, bine ați venit dragi mei la etalarea cu de toate. Astăzi vom vorbi despre toate ariile vieții, iubire, bani și sănătate pentru voi toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în taur. În același timp, ca întotdeauna vă recomand să vedeți etalarea unde voi aveți Venus, luna sau ascendentul pentru a construi cât mai bine tabloul întregii luni pe toate aceste arii, da? Începem ca întotdeauna cu cei care aveți deja o relație și cu primele 3 mesaje importante din punct de vedere emoțional, relațional pentru luna octombrie. Taurii mei frumoși, să vedem. O lună foarte interesantă pentru că începem cu o eclipsă de soare în balanță unde vom fi puși la probă să facem un echilibru, să începem un nou ciclu în viața noastră, dragii mei, pentru a echilibra multe dintre relațiile noastre sau multe dintre ariile vieții. Hai să vedem. Primele 3 mesaje pentru voi, frumoși mei tauri. Primul mesaj a sărit deja, avem relax. Am avut acum o revelație. A ieșit pentru luna octombrie la Vărsător acest mesaj și am spus 2 variante, dintre care una a fost foarte deranjantă. Relax. Poate pentru unii dintre voi, din punct de vedere relațional, voi cu partenerul de viață, este momentul să începeți să intrați într-o atmosferă de liniște și pace. Asta simt în momentul de față. Mai departe, decizie. Și a primi. E vorba de a echilibra ceva aici. La capătul cărților avem avans. Pentru unii dintre voi, relația voastră este la un, hai să spunem așa, nu neapărat la o răscruce de drumuri, dar este moment de decizie luna octombrie. Decizie, mie vine să spun să te pui de acord cu ce simți și cu ce îți spui despre partenerul de viață, despre relația voastră. Dacă aici implică un a da și a primi, există aici o reciprocitate între voi, făți întregul tablou, îmi vine să spun. Coincide ceea ce tu simți sau cum te simți în relația ta cu ceea ce îți spui ție despre relație sau despre partenerul de viață, pentru că aici este momentul în care tu probabil ar trebui, sau voi împreună ca cuplu, să vă luați cumva așa o perioadă, da? Să decideți, să vă liniștiți. De ce nu să vă luați câteva zile împreună? Pentru ce? Pentru a vedea cum să echilibrați din nou acest sentiment de ok, primim și oferim ce are nevoie celălalt. Asta este întrebarea, pentru că aici e vorba de a avansa. Da? Această relație va avansa, această relație va ieși, va sparge un zid și va merge mai departe. Da? Despre asta este vorba. Foarte interesant. Hai să vedem ce spune tarotul și cam cum putem să amestecăm aceste mesaje cu mesajele cărților de tarot. Măi, agitație pe aici, pe la voi, cam sar cărțile așa. Nu le vom lua de data asta. Hai să vedem pentru taurii care au o relație luna octombrie 2024. Pași de cupe, 8 de monede, cavaler de bâte. Aș spune că în principiu simt că e momentul să începeți să faceți mai multe eforturi, fiecare dintre voi. Unul dintre voi are nevoie să facă eforturi din punct de vedere emoțional, adică probabil să fie mai romantic, mai deschis,
să vorbească mai mult despre ceea ce simte sau despre nevoile pe care simte că nu le are împlinite. Iar celălalt trebuie să facă eforturi de a nu mai fi atât de nerăbdător. Există o conotație de nerăbdare. Unul e mai așa pe repede înainte, parcă nu se întâmplă lucrurile cum ar trebui din punctul lui de vedere și aici e vorba despre, ok, fă efortul să îți ții în frâu această nerăbdare și celălalt fă eforturi să fii mai iubitor, mai atent, mai drăgăstos, mai romantic, de ce nu, da? Mai fă și tu un cadou din când în când, deci aici e vorba despre asta. Probabil că sunt anumite așteptări în această relație, pentru unii dintre voi, că nu are cum să coincidă cu toată lumea, bineînțeles, există anumite așteptări, pentru că 8 de monede vine după 7 de monede, care înseamnă așteptări. Fiecare dintre cei doi parteneri au așteptări diferite. Și probabil că cumva nu se pupă aici ce primesc cu ceea ce eu am nevoie. Și e momentul de a deschide discuția. Probabil. 6 de monede. Vezi? 6 de monede înseamnă acest a primi. A da și a primi. Întrebați-vă dacă există cu adevărat această reciprocitate între voi. 2 de monede. 7 de spade. Pentru unii dintre voi e vorba de a da bir cu fugiții. În loc să stați și să vedeți, băi, unde mă dezechilibru între noi? Da? Deci aici e vorba de asta. Hai să nu mai dăm bir cu fugiții. Hai să începem să ne asumăm rolul fiecăruia dintre noi în viața noastră de cuplu. Da? Nu simt aici să fie vorba despre măști. Simt asta, că cineva nu-și asumă cu adevărat această relație 100% cu partea lui, că ești tu, că e celălalt. Aici eu n-am de unde să știu, voi știți cel mai bine, da. 3 de cupe, pași de bâte, 10 de spade. Atenție la cei care aveți aici tentații din exterior. Unii dintre voi aveți așa un fel de, nu știu dacă e vorba despre voi sau despre celălalt, când vorbim despre iubire în cupluri, se poate citi viceversa, da? Deci aici spun tu pentru că vorbim despre taur, dar poate fi și celălalt. 7 de bâte la capătul cărților. 7 de bâte este o carte de refuz sau de apărare, de protecție. Într-un fel sau altul îmi vine să spun că energia voastră este ok, pentru că ambii parteneri încearcă să-și protejeze relația, da? Dar își protejesc teritoriul lui fiecare dintre voi. Acum, dacă este vorba despre acest dezechilibru, domne, în ultima perioadă, uite, nu au mers lucrurile tocmai bine. Am simțit că nu mai primesc sau am simțit că nu mai am, știu și eu, resurse să ofer și încep să mă simt, dacă am oferte din exterior, încep să mă simt așa ca și cum mă las tentat. Pentru că dacă nu mi-asum responsabilitatea 100% în relația mea, mă pot lăsa aici dus de impuls sau dus de un sentiment din ăsta de atracție față, atracție în exterior, mă refer, da? Există o mică tentație sau sunteți căutați de alții și vă simțiți un pic așa, interesant, sunt atractiv în fața altuia, nu? Atenție mare la aceste tentații pentru că puteți cădea în plasa unei trădări. Voi sau celălalt, insist.
Încercați să gândiți bine lucrurile și să vedeți dacă se pupă în mintea voastră cu ce se simte în interiorul vostru. Taurul nu este genul de persoană care să își înșele partenerul, dar întotdeauna am spus, niciodată niciun taur nu e ca celălalt, nicio altă zodie nu e ca cealaltă. Ca cealaltă persoană din aceeași zodie, mă refer. Există toate șansele să se ajungă la un pact între voi atâta timp cât vă asumați. Vă asumați responsabilitatea care vă corespunde jumătate, nu jumătate, că într-o relație nu trebuie să fim implicați pe jumătate. 100% pun tot cea mai bun în mine în această relație, 100% pune celălalt ce are de pus în această relație. Da? Deci fiecare trebuie să-și facă treaba. Dacă există așteptări care, domne, nu sunt împlinite, nu sta liniștit și relaxat. Pune mâna și deschide. Aici discuția. E momentul să începi să iei decizia să vorbești despre ce simți că nu e în reciprocitate. Da. Nu-ți servește la nimic doar să stai așa într-o relație în care fiecare dă bir cu fugiții sau fiecare se ascunde în spatele neimplicării, da? Pentru că acest aspect face foarte mult rău. Atenție, la această energie este una de preferăm să ascundem sub preș anumite lucruri în loc să venim cu intenția de a rezolva, de a reechilibra această relație. Depășește-ți limitele. Acest mesaj de avans ne spune foarte bine că e momentul să spargi niște ziduri pe care le-ai ridicat în ceea ce privește relația ta sau implicarea sau partenerul de viață. Aici e vorba despre a sparge, a depăși anumite limitări. Poate că ție ți este greu să vorbești, ești foarte analitic din punct de vedere emoțional, la ce-ți lipsește, ce-ți mai trebuie și așa mai departe. Ai impulsul de a spune, dar după aia e ca și cum, doamne, nu mi se pare corect. Hai, lasă, mai stau așa, mai cântăresc pro și contra. Încă nu iau atitudine, mai dau bir cu fugiții o perioadă. Dar rezultă că în această lună există, după cum am spus aici, cineva poate mai tânăr decât tine sau cineva mai jovial care ar putea să te tenteze. Poate fi cineva din apropierea ta. Cunoști această persoană care ar putea să te facă într-un fel sau altul să cazi în plasa unei trădări. Încearcă să nu o faci dacă tu știi că ai o relație care vrei să avanseze și vrei să ajungă din nou la reciprocitate, nu te lăsa tentat. Nu pot să zic altceva. Încearcă să cântărești pro și contra, dacă ți este sau nu. Benefic nu este, bineînțeles, dar e momentul să te pui foarte în serios, să stai de vorbă cu tine și să decizi. Preferi să dai bir cu fugiții și să nu-ți asumi o discuție care pentru tine situația în care te afli cu partenerul de viață nu este una corectă, echilibrată și în loc să o vorbești, dai bir cu fugiții și te duci într-un triunghi amoros, sau pune mâna și gândește-te bine, analizează și fă efortul de a te deschide din punct de vedere emoțional și a nu lua decizii din impuls, îmi vine să spun. Spune celuilalt ce nevoie ai. Wow! Acest mesaj de relaxare ar putea să fie, după cum am zis la început, ia-ți partenerul de viață, petreceți o perioadă împreună ca să vă reconectați, pentru că,
Dacă există tentații din exterior, te-ai deconectat de partenerul de viață. Și dacă nu există aici, pentru unii dintre voi, decizia de a rupe relația pentru că te-ai săturat de câte ori ai fost înșelat sau, na, nu mai ține, domne, și trebuie să terminăm, 10 de spade, o carte de finaluri. Termin în cazul în care ai avut de-a face cu o persoană neimplicată sau o persoană care, un etern cuceritor, să zicem așa, care niciodată n-a făcut eforturi să îți dea sau să se implice. Aici, da, poate fi. Ascultă-ți foarte bine inima, cântărește foarte bine dacă pentru tine cea mai bună decizie este să rupi relația, în cazul în care, după cum spun, întotdeauna n-ai cu cine, domne, să mai ajungi la un pact. Depinde de fiecare dintre voi. Ia-ți un timp de gândire, relaxează-te, încearcă să cântărești bine ce zice mintea, ce zice inima și dacă tu consideri că n-ai cu cine și nu vei primi niciodată atât cât tu oferi, aici da, e momentul să-ți depășești aceste limite și să zici: închid capitolul ăsta din viața mea, mă despart și îmi văd de drumul meu. Da. Poate fi și varianta asta pentru alții dintre voi, dacă n-aveți cu cine, bineînțeles. Ok, hai să vedem ce spune îngerii iubirii. Primul mesaj, Ana, cărțile cu fundul în sus, nu știu de ce am. Factori religioși, interesant, nu văd aici religie implicată, dar viața ta amoroasă suferă influența religiei sau a drumului spiritual. Da, nu știu cum poate să rezoneze pentru unii dintre voi acest aspect. Voi știți. O nouă iubire pentru unii dintre voi, da, într-adevăr aici probabil că se finalizează o relație, dar doar pentru cei care într-adevăr aici aveți o problemă de o relație cu cineva neimplicat, care n-are de gând, domne, să se schimbe și n-are de gând să facă lucrurile corect și să se implice 100% în această relație. Doar pentru voi avem aici o nouă iubire. Cineva va trezi romantismul din tine, dacă vrei. Poate fi și pentru cealaltă variantă în care voi trebuie să aveți grijă dacă vă tentează cineva din exterior, să aveți grijă, dragii mei, pentru că această persoană e posibil, da, să vă trezească anumite simțuri care probabil erau adormite în voi și să vă lăsați tentați să intrați într-un triunghi amoros. Na, îmi pare rău să zic asta, să văd asta. Contemplează-ți viața amoroasă cu optimism. Gândirea pozitivă și încrederea îți va aduce iubirea înapoi, aș spune eu. În cazul în care aveți cu cine să faceți treabă, încercați să vă gândiți foarte bine, să aveți credință că veți putea trece peste acest obstacol și încercați să nu intrați în acest triunghi amoros, mie vine să zic. Aici este foarte mult aspectat această conotație de triunghi, de tentație din exterior. Atenție mare, dragi tauși. Interesant. Hai să vedem. Trecem la cei singuri. Burlaci, separați, divorțați, nu are importanță. Dacă ești singur în această perioadă, această etalare poate rezona cu tine. Hai să vedem, amestecăm bine acest minunat oracol și să vedem primele 3 mesaje din punct de vedere amoros pentru voi.
pentru luna octombrie 2024. Repetiție. Atenție la ce ești aici pe cale să repeți. Manipulare. Diavolul. Și provocare. N-am făcut etalările de provocare sau surpriză deocamdată. O să le facem după ce le terminăm pe acestea. Invidie la capătul cărților. Dragi tauri, pentru unii dintre voi aveți un sentiment de vă mănâncă ceva pe interior, ceva negativ aici simt la unii dintre voi, ca și cum, băi, dar cum eu nu am noroc să întâlnesc pe cineva cu capul pe umeri. Poate fi pentru unii dintre voi, pentru că aici pare că provocarea pentru unii dintre voi e ca și cum vă iese în cale cineva foarte asemănător cu o altă persoană cu care ați avut o relație în trecut. Cineva care v-a manipulat, a știut cum să vă, nu știu, să-ți iasă niște ițe cumva și întotdeauna oricineva pe care tu deja îl cunoști încearcă să ți se bage pe sub piele aici cu energia diavolului, dar doar cu intenția de a te manipula. Poate că ar trebui să, în loc să stai să te gândești, băi, de ce n-am și noroc, mai bine încearcă să faci față acestei probe, încearcă să vezi pe lângă ițe, uite cum are fața această persoană, pe lângă ițele pe care această persoană le țese ca o pânză de păianjen, există minciuni, există intenție de manipulare, încearcă să observi la timp ca să nu intri într-o relație repetitivă sau asemănătoare cu una pe care ai avut-o în trecutul tău. Wow, foarte tare la voi aici, dragii mei. Hai să vedem ce spun cărțile de tarot. Pentru taurii mei frumoși, borlaci sau separați. Luna octombrie 2024. Ești pus la probă ca să poți să vezi ce e cusut cu ață albă, îmi vine să zic. 2 de spade. Roata norocului, repetiție, wow! Cavaler de spade. Un eveniment neașteptat, îmi vine să spun, care te va agita din punct de vedere emoțional. Poate fi un fel de deja vu, îmi vine să spun. Tu e ceva ce nu poți să vezi sau nu vrei să vezi, refuzi să vezi ceva la o persoană. Poate fi vorba despre o persoană care este la distanță de tine. Nu știu, poate ai conversații cu cineva pe rețelele sociale, de ce nu? Există conotația unei surprize din partea acestei persoane și tu cumva vei fi așa legat la ochi, ca și cum, Doamne, nu... Ori nu îți vine să crezi intenția acestei persoane, ori comportamentul acestei persoane refuzi să-l accepti într-un fel sau altul. E ca și cum nu vine să cred că a putut să-mi zică asta sau a putut să facă așa ceva. Nu știu despre ce e vorba deocamdată. 8 de spade. Cavalerul de bâte. 6 de bâte. Atenție mare la legat la ochi. Luna asta trebuie să fii dezlegat la ochi. Da? Tu ești într-o poziție de nu văd ceva nu văd cu claritate. Ca să nu intri într-un cerc asemănător prin care ai mai trecut sau printr-o poveste asemănătoare asemănătoare cu alta din trecutul tău, e momentul să fii foarte, foarte lucid. Da? Să înveți să fii un fel de detectiv în care să vezi
ce-i cusut cu ața albă în povestea asta. Indiferent că este vorba doar despre o persoană pe care tu ai cunoscut-o, nu știu, pe rețelele sociale și aveți conversații din când în când, încearcă să fii foarte, foarte deschis ca să vezi, pentru că vei vedea. Mie îmi lasă impresia că această persoană poate avea un interes în ceea ce te privește. Aici cu diavolul vine mereu cu interese. Interesul poate fi să te seducă, atenție mare. 6 de bâte este o carte a mândriei, îmi vine să zic. Nu te lăsa dus în eroare de cât de multe lucruri frumoase spune despre tine această persoană. Pentru că aici e ca și cum te pune pe piedestal. Această persoană este în fața unui public, primește niște aplauze și e ca și cum ți se spun lucruri extraordinar de măgulitoare, te ating așa pe undeva pe la mândrie și este un fel de manipulare a vorbelor acestei persoane ca să te îți spune ceea ce tu ai nevoie să auzi, îmi vine să spun. Și te poate vrăji într-un fel sau altul prin acest comportament și te va lega într-un fel sau altul la ochi. Nu vei vedea acele ițe albe despre care vorbeam la început. Și nu e prima oară când cineva te gâdilă la orgoliu și tu cazi în plasa acestei persoane și probabil că te îndrăgostești de ea. Atenție mare dacă vă regăsiți, bineînțeles, în aceste aspecte. 2 de monede. Cântărește foarte bine. Da? Cântărește foarte bine ce-ți spune. Fiecare cuvânt pe care ți-l spune această persoană, cântărește-l de 2 ori înainte de a decide să rămâi cu acea frază măgulitoare pe care ți-o spune sau înainte de a ajunge să te gâdile cu adevărat acea frază sau acele cuvinte. Regina de cupe și spânzuratul. Toată această etalare ne duce în acest punct în care ne spune ok, atenție că poți fi vulnerabil din punct de vedere emoțional în fața unei persoane cu o atitudine șarmantă, fermecătoare, foarte asemănătoare cu cineva din trecutul tău. Tu știi cu cine ai avut de-a face în trecut, care la fel te-a făcut din vorbe, te-a manipulat foarte frumos, da? Atenție mare pentru că vulnerabilitatea ta stă în aceste persoane, în aceste cuvinte frumos spuse de aceste persoane șarmante. Cântărește foarte bine, îmi vine să spun, nu-ți implica inima de moment. Cântărește foarte bine, gândește foarte bine fiecare cuvânt. Proba ta este să nu cazi în plasa unui alt manipulator sau manipulatoare și să repeți o poveste pe care deja ai trăit-o. 6 de monede ne vorbește despre echilibru. Ai nevoie să fii echilibrat, ai nevoie să fii într-o energie puternică în care să zici ok, pe mine nu mă mai poate duce nimeni de nas. Nu e vorba de a nu avea încredere, pentru că aici degeaba cu acest mesaj ne spunem nu, de ce, Doamne, nu ai și pentru mine un om cu capul pe umeri? Poate, pentru că tu nu ți-ai folosit niciodată puterea personală, nu te-ai gândit niciodată doar la persoane care să fie pe aceeași undă cu tine și probabil că ce s-a întâmplat este că ai luat decizii emoționale bazându-te pe cuvintele pompoase pe care ți le spune această persoană, acele persoane șarmante ți le spuneau și cădeai în povești repetitive. Asta este ceea ce vrea să ne spună această etalare. Gândește-te foarte bine, da?
Privește foarte bine în spatele cuvintelor pe care ți le spune, pentru că poate să existe o față ascunsă, da? Aici lângă diavol, dragii mei, cam asta este ceea ce ne spune. Atenție mare, dragi tauri, să nu cădeți în plasa manipulatorilor care vă pun pe un piedestal cu cuvinte frumoase, dar probabil că nu au nicio intenție serioasă. Au probabil alte interese. Atenție! Interesul poate fi o aventură sau poate fi orice altceva, dar nu ceva constructiv și serios. Hai să vedem. Mesaje de la Îngerii Iubirii. Iertare și învățare, ca și cum trebuie să ierți învățând o lecție. Eliberând trecutul, vei trăi mult mai multă. Nu, eliberându-te de trecut, vei trăi cu mult mai multă iubire în momentul prezent. Acum, trecutul ăsta pe care eu îl văd aici, este vorba de a ierta și a învăța. A ierta îmi vine să spun a te ierta pe tine. Dacă ai pus botul la vrăjerile altora în trecut și nu a funcționat relația și acum vezi că apare din nou în viața ta o persoană care îți sună foarte mult cu o alta din trecutul tău, ar fi momentul să te ierți pe tine, că probabil te lași măgulit prea repede și accepti persoane superficiale care nu vor decât o tăvăleală sau ce știu eu ce-o fi asta aici, da? Învață odată, iartă-te și învață. Învață ca să nu mai repeți. Despre asta e vorba. Învățați să vă cunoașteți unul pe celălalt. Faptul că intră în viața ta persoane care au cuvintele cu ele, da, și știu să fie șarmanți și știu să-ți spună povestea pe care tu vrei să o auzi despre tine, că ești minunată, sau minunat, că ești ceea ce și-a dorit dintotdeauna și te măgulește. Aici este vorba despre, ok, poate fi. Cui nu-i place? Bineînțeles că tuturor ne place să ne spună, vai, ești cea pe care am cunoscut-o vreodată. Toți cădem în această iluzie, da, în care se țese în jurul nostru, dar, dacă îți dai voie să cunoști acea persoană, de-aia spun, uite-te printre rânduri, dă-ți voie să cunoști persoana aia cu adevărat. Pentru că tu vei ajunge la o concluzie cu spânzuratul. Vei vedea, într-adevăr, dar nu intra în relație ca să repeți o relație asemănătoare cu alta din trecutul tău. Aici e vorba despre a da voie să cunoști persoana, să vezi într-adevăr în ce ape se scaldă. Atât. Nu uita de această putere personală pe care trebuie să o... Și în luna octombrie la voi a ieșit despre putere personală, da? Nu uita să-ți pui din start puterea personală, încrederea totală, respectul de sine, adică nu mai cădea în plasa vorbelor frumoase. Da? Dă-i voie acestei persoane să se desfășoare în adevărata energie ca să o cunoști cu adevărat. Despre asta e vorba. Mare grijă la stegulețele roșii. Atenție, vor veni semnale către tine. Dacă vrei să le vezi, le vei vedea. Dacă nu, nu. Eu nu pot să spun mai mult de atât. Anumite semnale te avertizează sau te vor avertiza. Tu știi, dacă îți dai vălul jos de pe ochi, vei vedea acele semnale. Foarte interesant. Dragii mei, aveți o lună interesantă, voi cei singuri. Nu mai am altceva. Trecem mai departe la partea financiară, să vedem ce sau cum se aspectează această arie din viața voastră. Pentru taurii mei frumoși,
Ui. Finanțe, bani, afaceri, tot ce înseamnă parte financiară. Luna octombrie sunt atât de subțiri și alunecoase aceste cărți. Octombrie 2024, finanțe, tauri. Spânzuratul și aici. Trei de monede. Momente de... Îmi vine să spun nu de suspans, ci moment de pauză. Moment de sacrificiu pentru unii dintre voi. La locul de muncă. 10 de bâte. Simți că pe umerii tăi atârnă foarte multe responsabilități sau tu preiei prea multe și nu ar trebui. 10 de bâte este o carte a unei persoane care se simte extenuată și totuși mai acceptă anumite munci în cărca lui, da? Anumite responsabilități. Poate că aici se spune, ok, de ce să mai faci sacrificii încărcându-te mai mult și mai mult și mai mult, pentru că deja nu mai poți duce o anumită situație. Poate e o situație tensionată la locul de muncă, poate fi pentru unii dintre voi cu un grup de persoane, poate fi cu colegii de muncă, e ceva se întâmplă acolo, da? Pentru unii dintre voi. Dacă vorbim despre un sacrificiu, poate că aici e vorba despre tu ești plin de talente. Câte sau de ce te gândești că trebuie să învaci mai mult de atât? Atenție mare aici e foarte mult despre a face în exces. Faci excese la locul de muncă. În loc să-ți folosești inteligent talentele și nu doar cârca, aici e vorba de sacrificiu, fă pentru tine, să îți pui în practică resursele fără să mai ajungi așa cocoșat acasă seara după muncă. E vorba de a fi mai inteligent, de a-ți folosi capacitățile la locul de muncă sau în proiectele tale, nu are importanță, în colaborările în care ești, folosește inteligent acele resurse. Nu folosește-ți mai mult mintea și învață să delegi și altora să mai facă alte lucruri. Nu le mai prelua tu pe toate. Aici e vorba despre inteligență la locul de muncă. Taurul e învățat să tragă la jug. Dragii mei, o spun cu toată iubirea din lume pentru că îmi cunosc soțul de 30 de ani. Și știu ce înseamnă locul de muncă pentru un taur. Face sacrificii enorme. Preferă să facă el în loc să le zică la alții, pentru că alții întârzie mult să facă lucrurile și preferă să facă el și să-și încarce cărca și așa, să se cocoșeze el decât să delege. Aici este vorba despre exact invers. Da? Gândește-te bine cum să faci să delegi, să înveți să delegi. Folosește-ți toate talentele pentru a învăța să delegi, îmi vine să zic, nu pentru a te cocoșa tu singur. Dă drumul concepției de cu cât fac mai mult, cu atât sunt mai bine văzut. Nu există așa ceva. Cu cât faci mai mult, cu atât ești mai cocoșat. Punct. Îmi vine să spun că e vorba despre inteligența sau despre a învăța să muncești într-un mod inteligent. Nu într-un mod în care să tragi la jug. Da? Foarte tare. 7 de bâte. Limitările sunt ale tale. Tu trebuie să-ți depășești niște limite. Tu vrei să ajungi aici undeva. Uite aici pe stânca asta avem bâtele astea pe care persoana asta și le dorește. Îți dorești să ajungi undeva. E foarte ok. Dar aici avem niște
Ca să ajungi aici pe stânga asta, ia uite cât drum ai de făcut. Și nu e ușor drumul ăla, pentru că aici avem un drum cu pietre, e ceață aici, deci sunt anumite, da? Ca să ajungi în vârf, e nevoie de sacrificii, dar nu e nevoie de sacrificiile astea de cârcă. E nevoie de sacrificii, după cum am spus, justiție avem aici, corecte, depășește-ți, observă-te. Justiția vine cu adevăr. Observă-te și vezi ce din tine, din percepțiile sau concepțiile tale în legătură cu eforturile sau sacrificiile care trebuie să le faci, să ajungi aici în vârf, care sunt acele limitări care de fapt nu te lasă, Domne, nu te lasă să-ți schimbi percepția că trebuie să existe un echilibru. Nu te poți cocoșa doar tu și ăia la alții să stea așa responsabilitatea să fie în totalitatea ta. Aici e vorba despre a conștientiza că tu singur îți faci rău aici, te otrăvești singur. Uite, această persoană e căzută la pământ lată, se otrăvește cu propriile gânduri pe care le are acolo înrădăcinate. Regina de spade, din nou conștientizare. Deci aici e vorba despre a vedea în tine anumite aspecte care nici măcar cu toate eforturile din lume pe care le vei face, nu vei putea să ajungi în vârf, pentru că în vârf se ajunge doar în vârf ajung doar persoanele, să zicem așa, care știu să muncească inteligent, vine să zic. Nu știu de ce simt mult chestia asta aici. Tu nu ești corect cu tine. Nu ești corect sau nu-ți vezi, nu te apreciezi cu adevărat, nu-ți vezi talentele și nu faci decât să tragi cu cârca în loc să tragi cu mintea. Eu asta simt aici pentru unii dintre voi. Marele preot, uite credințele alea înrădăcinate, dogma aia ta pe care ți-o spui ție, habar n-am, tu știi. Magicianul, talentele din nou, deci dragii mei. Și diavolul, uite, vezi? Uite cât de mult rău îți faci pentru că te bagi într-o iluzie în care zici, n-am, Domne, cum altfel, eu asta e, m-am născut să trag cu cârca. Nu, tu te-ai băgat aici. Tu ți-ai făcut bula asta în care îți spui povestea ta, pe când aici ce avem este revelație, justiția vine și îți spune că e momentul să observi ce nu faci bine pentru tine, în ce exagerezi. Cu ce te lași manipulat, cu ce te minți, ce frici ai cu diavolul. E momentul să vezi toate aspectele astea la tine. La capătul cărților avem 8-ul de cupe. Unii dintre voi probabil că veți reuși să renunțați la această manieră dogmatică de a zice că nu se pot face lucrurile altfel decât trăgând așa la jug, da? E posibil, unii dintre voi să ieșiți din această buclă. Potențialul pe care îl ai să ieși din această buclă negativă
Este imens. Ideea este că trebuie să te compromiți cu adevărat cu tine, cu adevărul. Privește adevărul în față și vezi, întreabă-te de ce faci atât de multe excese, de ce nu împarți cu ceilalți din loc, nu știu, câte aveți de făcut la locul de muncă. Întreabă-te de ce preiei doar tu toată responsabilitatea. Pentru alții dintre voi, aici vorbim despre o situație un pic atârnată de un fir de ață, în legătură cu, nu știu, n-aș spune neapărat că e vorba despre o comparație aici între tine și alți colegi de muncă, nu. Aș putea să spun că este despre o injustiție pentru unii dintre voi sau e ceva incorect la locul de muncă, ori voi sunteți priviți într-un mod negativ și aici este moment de, ok, sunt într-un impas în momentul de față, trebuie să mă gândesc cum să fac să ies de aici, din acest impas. Ia-ți un timp și gândește-te la rece, da? Care ar putea să fie pasul următor pe care să-l dai? Pentru că e ceva ce nu e corect pentru unii dintre voi. E incorect și este toxic pentru tine. Cel puțin nu te simți bine acolo, nu știu, se întâmplă ceva. Relația dintre tine și șef poate ar putea să fie una tensionată pentru alții dintre voi, dar aici este vorba despre atenție. Poate șeful îți cere mult prea mult și îți cere într-un mod într-un fel sau altul te manipulează cu ceva. Vrea să-ți facă șahmat, îmi vine să spun. Nu știu de ce simt asta aici. Pentru că avem hierofantul, marele preot, magicianul și diavolul. Puterea, această persoană este o persoană cu autoritate, este o persoană foarte puternică, financiar mă refer, da? E un lider, ar putea să fie șeful, de aia zic, sau firma, cineva din firmă, sau un colaborator, mi-e indiferent. Aici e vorba despre un șahmat, cu ceva te va pune la zid. Va ști să-și folosească toate tertipurile manipulative, nu e nimic corect aici, manipulative, ca să te facă să te lege cu diavolul într-un fel sau altul, te pune la zid ca să nu mai poți mișca nimic, ca să nu mai poți să... Da? Deci indiferent ce se întâmplă la unii dintre voi aici, ceva se termină sau cineva pleacă, ori tu pleci, ori nu știu dacă e vorba de o concediere, nu simt concediere. Aici e vorba că fiecare dintre voi doi are, tu sau șeful sau colaboratorul, ambii dintre voi doi aveți adevărul vostru aici cu justiția. Trebuie să fii 5 minute mai inteligent și să știi să-ți spui acest adevăr. Spune-ți adevărul fără să fii tu la rândul tău diabolic, atenție. E vorba de, ok, dă-i cezarului ce al cezarului, nici nu te lăsa manipulat, dar nici tu nu încerca să fii un demon, cum ar veni, ca să se termine urât aici. Cu diavolul, ultima carte ar putea să se termine într-un mod urât în cazul în care nu știm să spunem lucrurile. De-aia spânzuratul trezește-te și fă lucrurile corect aici cu justiția. Chiar dacă ai de spus lucruri dureroase sau tăioase aici, dureroase cu diavolul, da? Să fie pentru ca tu, într-un fel sau altul, să te descarci de tot ceea ce ai acumulat. Ceva aici ai acumulat în ceea ce privește atmosfera stresantă de la locul de muncă. Nu tăia și spânzura, îmi vine să zic, cu regina de spade. Regina de spade are farfeca în mână, aici a spânzurat 3 persoane,
Nu încerca să-ți faci dreptate crudă, îmi vine să zic. Dar nici nu te lăsa legat la ochi, manipulat de celălalt, da? De șef, după cum am zis. Sunt anumite, este o perioadă de limitări, este o perioadă complicată, aș spune, pentru unii dintre voi. Wow, frumos aici. În spatele 8-ului de cupe este 9-le de cupe. Tu întotdeauna ți-ai dorit să ai un loc de muncă unde să fie armonie, să fie totul frumos și așa mai departe. Poate a fost. Dar ceva s-a stricat, ceva a devenit atât de insatisfactoriu, îmi vine să spun. Atmosfera este una în care eu nu mai pot, domne, eu plec. Las cupele astea, cu toate că m-am simțit bine în locul ăsta cândva, a fost tot ok, dar acum nu mai mi-e indiferent, uite, las în urma mea tot și plec. Poate unii dintre voi ar putea să fie că vă gândiți aici să luați decizia de a renunța pentru că nu mai puteți. Nu vi se pare corect ce se întâmplă și veți spune, ok, eu în loc să stau aici ca la pușcărie cumva, mai bine îmi caut aceste talente despre care vorbeam, pentru că sunt bun la multe, sunt bun la toate aici, ca și cum ar trebui să accepti sau să conștientizezi că ești bun la foarte multe lucruri și nu trebuie să te lași manipulat, să rămâi într-un loc în care este energia toxică sau există foarte multă ți se cere mult prea mult, nu ești apreciat cu ceea ce faci, pentru că tu faci o grămadă de lucruri, de sacrificii, muncești poate și peste program și nu sunt apreciate toate aceste lucruri, atunci, da, poate, pentru unii dintre voi veți prefera să lăsați, să renunțați la acest job și să plecați. Poate fi un fel de înainte și după, da? Luna octombrie este o lună de înainte de a mă începe să mă gândesc serios să plec și după, da? După luna octombrie, poate încep să-ți pui cu adevărat talentele în practică. Să te reorientezi, poate fi o reorientare, de ce nu? Hai să vedem un mesaj aici, dar țineți cont de tot ce am spus, pentru că energiile sunt unele destul de complicate din punct de vedere al nu mai pot, domne. Nu se mai susține o situație. Ori cu colegii de muncă, ori cu șeful, ceva este în foarte mare tensiune și stres. Artist, ia uite, artistul aici avem, uite artistul, uite magicianul care și ăsta e un artist, bineînțeles. Este, aici l-avem pe Hermes, dragii mei, Mercur, eu era să zic, Mercur. Ai toate talentele în tine. Zice așa, dacă te-ai dedica la activități sau dacă te-ai dedica activităților artistice, va fi benefic pentru cariera ta și pentru oricare altă arie din viața ta. Poate tu nu știi că ai talente artistice. Artist poate fi oricine, dragii mei, orice persoană care face lucruri cu mâna lui este un artist. Tu poți să fii, ce știu eu, un fierar, de exemplu, sau lucrezi în construcție sau ești, nu știu, habar n-am, faci curat în case, ca femeie. Ești un artist, ai talentul să faci lucrurile extraordinar de bine cu mâinile tale. Te numești un artist, fă ceva cu talentele astea din tine. Nu mai sta în situații în care trebuie să faci față prea multor evenimente toxice și stresante. Da? Spânzuratul ne poate vorbi despre eliberare. Eliberează-te de frânele mentale care îți spun că tu nu ai talente, care îți spun că tu nu poți să ajungi la respectivul vârf în care îți dorești.
Wow, foarte tare. Hai să vedem cu sănătatea care-i treaba. Am hotărât ca începând cu această lună să vorbesc foarte superficial despre sănătate, pentru că au existat anumite persoane care au spus că pot provoca frici când vorbesc despre anumite lucruri, așadar nu vom mai vorbi atât de profund și cam asta este. Hai să vedem. Vom etala toate cărțile să vedem cam ce simt aici și ne oprim. 9 de cupe, roata norocului, 8 de bâte, pași de bâte, 7 de bâte, foarte multe bâte, regină de cupe, justiția, cavaler de monede, rege de monede, 2 de spade la capătul cărților. O situație care se repetă din punct de vedere al sănătății pentru unii dintre voi. O recidivare a unei, n-aș spune neapărat boli, ci a unui comportament. Cazi din nou în aceeași plasă. Dacă nu ai grijă, că noi suntem responsabili de sănătatea noastră, dacă noi nu avem grijă de cum facem lucrurile ca să nu ne dăm peste cap din punct de vedere al sănătății, trebuie să începem să vedem acest aspect. Aici ești legat la ochi, a apărut și justiția în această etalare. Aici vorbim despre anumite lucruri pe care tu nu le bagi în seamă, le amâni, ca și cum, da, uite, nu știu, mă doare capul de 5 luni de zile, dar nici nu fac nimic, nici nu mă duc la medic, nici nu încerc să îmi dau seama care-i stresul de mă doare capul, nici nu încerc să, nu știu, să mă odihnesc mai mult sau ceva de genul. Da? Deci aici este vorba despre dacă recidivează o durere fizică în tine, indiferent în ce parte a corpului, este vorba despre tine. Tu trebuie să fii cel care vede cu adevărat cum își face rău și de ce amână să observe că nu are, că amână ducerea la medic, de exemplu, sau, mă rog, dusul la medic, nici nu știu cum să spun exact. Pentru unii dintre voi, pentru alții dintre voi vin niște vești aici, vești care, în legătură cu sănătatea voastră, poate v-ați făcut un control recent și aici vedem niște, hai să le spunem că veștile sunt bune, dar au o limită. Ori ți se pune o limită și îți spune medic, uite, ai cu tare dezechilibru în tine. Dacă nu faci asta, e posibil cu timpul să te resimți mult mai rău. Da? Aici e vorba despre tine. Acceptă, pentru că sunt anumite lucruri pe care nu le faci ok din punct de vedere al sănătății, nu ai grijă de tine și mai ales dacă vorbim legat de ce am văzut la partea de job, e posibil pentru unii dintre voi să faceți exces la locul de muncă și durerile să vină de acolo și aici se spune calcă frâna, taurule, și pune mâna și vezi cât de mult rău îți faci tu. Și medicul ar putea să-ți spună, nu neapărat să iei o pauză, ci pur și simplu să spună că trebuie făcute lucrurile altfel de acum înainte. Pentru că tu te tot învârți într-o repetitivitate, într-un comportament repetitiv în ceea ce privește sănătatea, spunându-ți, nu domne, eu sunt bine, uite, ca un taur aici, puternic, n-am nicio problemă de sănătate, dar doar tu știi. Atenție! Hai să vedem. Practică arta transformării. Da? Deci ai ieșit din roată, trebuie să ieși de acolo. Începe să fii altfel, să faci altfel lucrurile gândindu-te la tine din punct de vedere al sănătății. Avem așa mesajul. Examinează o situație din viața ta care îți ia din forțele tale, din energie.
transformă în ceva pozitiv acea situație și menține acea perspectivă ca și cum ar fi o disciplină spirituală în fiecare zi. E un fel de curățenie mentală în tine, în care să-ți faci un fel de mantră pozitivă în legătură cu anumite situații din viața ta care hai să spunem așa, te lasă fără puteri, fără forță. Când spiritul alunecă către negativitate, pur și simplu respiră. În continuare, roagă-te, să zicem așa, pentru a putea intra din nou în acel spațiu intern de vizualizare pozitivă. Deci ca și cum când te trage ața să începi să faci lucrurile așa, cum greșit sau incorect față de tine din punct de vedere al sănătății, încearcă să te tragi singur tu înapoi către pozitivism, da? Un fel de disciplină către sănătate, îmi vine să zic. Obiectivul tău este să pui în practică arta transformării, în a nu mai face lucrurile la fel ca până acum. Punct. Nu mai am altceva pentru voi. Vă pup, ne vedem, dragii mei, data viitoare. Ciao!